Salutare tuturor lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vom continua pe aici, pe la căsuța noastră și pe la ferma noastră. Scuze dacă nu prea am postat, dar sunt foarte răcit și... Na, știți cum e. Așa. Cu domnul gigant al nostru, golemul nostru. Ce mai faci, mă? Prinsa! Ha, fraiere. Ha, să crezi tu. Aoleu! What the fuck? Ce m-am speriat? Cum a venit ăla la mine? Prinsele. Așa. Să dau sunetul de la Minecraft, că iar se aude când sap. Așa. Astea iau oaile, astea ouăle. Alea nu pe toate, cred. Ce mișto. Unde m-a dat? Așa. Așa, mi-am făcut și o cameră de chesturi. Și am băgat aici totul ce nu-mi trebuie. Pata asta, ouările. 10 dirt. Avem enderpearl-uri. Hai să mai mulțesc un pic ca găinele. Gata, le-am înmulțit și pe astea. Hai să dăm cu o perlă. Oare mă duc acolo? Ma... Bă, ce rău, bă, mă dusesem și eu acolo. În copac. Fraților, pun pauză că trebuie să însuflu nasul și revenim. Am revenit. Gata, am rezolvat și eu. Mă mai striga mama pentru ceva. Am făcut o treabă cu mine și hai să continuăm. Aici cu numele meu imens. Cu oița. Mori. Mori că-mi trebuie râna ta. Așa. Să mai mâncăm ceva. Hai să mai luăm 2 perle. Înseamnă că o să mai rămână 6. Da. Și dacă ați ajuns până aici, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un share și să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o. Bineînțeles, dacă vreți. Hai pe el. Wow. Where is my house? Aut acolo. Mă dat în alt copac. Uite, am nisip aici. Am și de asta. Cărbune. Ce greu să face. Ce greu să sparge sub apă asta. Ia să mă nec. Să mă nec. Da, fraților, și
O să vă las un canal în descriere, să vă duceți în descriere să vă abonați și la el. Este un prieten al meu, Edis Vlog. O să-l las în descriere și să vă duceți și la el să vă abonați. Patru. Așa. Am și 4 gold. Aici. Așa. Mai aici cred că încet. Da. Am astea de diamantele. Lapisul lazuli. Așa. Oare din asta se făcea? Asta? Nu. Ia să vedem și peretele abonaților ce mai face. În frunte cu Edis Game trebuia Edis Vlog. Stai așa. Edis Vlog. Așa. Așa aici e altcumva. Game rule 13. Orsi Herald. Așa. Abonații mei. Aici. Așa. Mâncăm ceva, că iar ni s-a făcut foame. Și cred că o să mai joc leapșa cu ăsta. Cu... Leapșa, tu ești, fraiere. You little motherfucker. Am scăpat de el. Uite-l. Ha, fuck you. Și pe copac. Ce săritură. Ha, fraiere, fuck you. Ha, fuck you. Ha, fraiere. Nu poți să mă nimerești. Așa. Punem torțe aici. Înconjurăm de torțe. Ei, nu cred, l-am omorât. Tu ce vrei, mă? Șoacă mică. Am luat 5 iron. Fug repede. Și fugi. Pa! Păi ești prost. Ce m-am speriat, fac eu. Așa. Ne culcăm.
Și o trebuiască să-mi fac un golem la fel, la loc. Mai am iron? Mai am 4 de astea. Eu. Fraților, și am zis că, da. Îmi fac un pickaxe de diamond. Pickaxe. Așa, cred că îmi fac și o sabie. Bun. Cât mai am? 3 diamante. Merge. Așa, să mai fac iron. Stai. Că îmi trebuie bucăți. Așa. Blunul ăsta. Așa. Am dovleac la mine? Trebuie și dovleac. Aici. Scuzați pentru asta, a fost notificarea mea de la telefon. După YouTube. Așa. Așa. Salut, bă! Bă! Leapșa! Fac eu. Aha. Cred că titlul ăsta se va numi Leapșa cu golemul. Bă! Iuliu! Ia mă, hai mă, te pui cu mine, mă, hai mă, vină cu mă. Hai, moară-mă. Hai mă, moară-mă, mă. Mă, slime by Iron Golem. Pam, pam, pam. Sunete de fundal. Scuzați pentru asta, dar v-am spus că sunt răcit. Așa. Să iau și astea. Bun, cred că vom încheia acest episod aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Flavius și domnul Golem acolo în spate și ne vedem data viitoare. Pa, pa!